Melancolii de vers și culori, versuri și recitare, Adriana Bosshardt. În zorii zilei, când cerul abia se luminase, o rază de soare la fereastra mea bătea. Un porumbel mesager sosise, purtând cu el o frunză aurie cu fundiță roșie. Soarele obrajii mângâie mereu, de la răsărit și până la apus, îmbrățișându-mă cu multă căldură, încurajându-mă cu săruturile lui fierbinți. Spre mine cu drag rândunelele privind, prin zborul lor spre seninul cerurilor, la revedere șoptindu-mi, vestit venirea, Doamne, printre zori. O Doamnă minunată, mândră și frumoasă, cu veselie și cu bogăție a revenit, zburdând în lung și lat, acoperind cu măcie pământul. Frunzele de pretutindeni, dragoste în sine regăsind printr-o schimbare nouă de culoare, din verde în roșu, în auriu galben și portocaliu, brațele soarelui, pădurile în aur transformând într-o gamă portocalie multicoloră, coroana pomilor îmbrăcând, de la poalele văilor ducându-ne peste râuri într-o plimbare pe munți de la cer, până pe pământ. Făcând legătura dintre vară și iarnă, din geanta galbenă a toamnei sperând zile mai scurte și răcuroase, nopți tot mai lungi și friguroase. Vântul cu mângâiere, o mică atâiere, frunzele legănând spre lumină, răsucindu-le, pe scena anului celor 4 anotimpul le prezintă, cu dragoste și mândrie. O cascadă, într-o armonie de vers și de culori, curge printr-o gingașă, dulce sinfonie, ale toamnei melodii cu triste melancolii, pe curând pregătindu-ne ușor a ne părăsi din nou